Bine ați venit, dragilor din Zodia Leu, oriunde v-ați afla în această lume. Ca de fiecare dată sunt încântată să fim din nou împreună la o nouă lectură, de data aceasta pentru luna august, lectura generală pentru această ultimă lună de vară. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Leu, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, înainte de a începe lectura propriu-zisă, vreau să le mulțumesc din suflet tuturor celor care sunteți deja aici, care mă urmăriți și care mă susțineți prin fiecare like, prin fiecare comentariu, prin fiecare gest de apreciere și prin fiecare gând care vine din partea voastră, așa că mii de mulțumiri tuturor. Desigur, cei care sunteți pentru prima dată aici pe canal, vă urez bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați, dragilor, să vă și abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Și acum, dragilor, haideți să vedem, așa cum v-am obișnuit de fiecare dată, la fiecare lectură generală a unei luni calendaristice, în speță luna august, hai să vedem și din punct de vedere astrologic cam ce se întâmplă. Trebuie să vă spun că energia generală a lunii august este, și în special așa cu tot ce se conturează în această lună, personal cred că este una dintre cele mai importante luni ale acestui an. De ce? Punctul central al lunii este eclipsa totală de soare de pe 12 august, care vine, ce să vezi, în zodia voastră, în zodia leului. În astrologie, încă din vechile timpuri, eclipsele erau considerate momente de schimbare foarte importante, perioade în care anumite etape se închid și, desigur, fac loc pentru altele noi. Chiar dacă această eclipsă are loc într-o singură zi, totuși să știți că influența ei începe chiar cu o săptămână, două înainte și se prelungește, efectul acestei eclipse se prelungește, posibil chiar unii astrologi spun și mai mult, dar în mare așa undeva 3 până la 6 luni. Pe de altă parte, la sfârșitul lunii avem o lună plină, însoțită de asemenea de o altă eclipsă, o eclipsă de lună în zodia Peștilor. Asta face ca întreaga lună august să fie cuprinsă practic între două eclipse. Două momente astrologice importante, puternic, energetic, care ne invită pe toți deopotrivă să avem curajul unor noi începuturi și pe de altă parte să lăsăm în urmă ceea ce nu ne mai reprezintă, nu ne mai folosește. În același timp, trebuie precizat și faptul că nodurile lunare se află pe axa Pești-Fecioară, o axă care ne vorbește despre echilibru. Echilibru dintre ceea ce simțim și ceea ce facem. Dintre nevoia de a ține sub control ceva, dar încrederea că uneori lucrurile se vor așeza exact așa cum trebuie. Și pentru că soarele, dragii mei, petrece cea mai mare parte a lunii în zodia voastră, în zodia leului, și plus de asta avem și pe Jupiter, care se află de asemenea în zodia voastră, în întreaga energie a lunii august pune foarte mult accent pe a fi autentici. A fi autentici, a fi curajoși, a vă asuma propria voastră identitate, chiar dacă câteodată poate nu va fi atât de ușor. Concluzionând așa, la nivel colectiv, la nivel global, dacă ar exista un mesaj pe care luna august pare să ne-l transmită tuturor, acela este că adevărul rezistă în timp. În schimb, ceea ce nu are o fundație solidă va cere mai devreme sau mai târziu să fie reconstruit. Pentru că ceea ce este autentic are șansa de a se consolida și mai mult, de a prinde rădăcini.
Iar ceea ce s-a construit doar din aparențe sau din măști sau din tot felul de roluri care nu ne mai reprezintă, încet, încet vor începe să-și arate fisurile. August, dragii mei, special pentru voi, va deschide uși, dar nu ne va împinge prin acele uși. Acel pas trebuie să-l faceți fiecare dintre voi, fiecare dintre noi. Acum, în mod special pentru voi, dragilor din Leu, fără îndoială, voi sunteți printre zodiile cele mai influențate în această lună. Cum eclipsa de soare are loc chiar în semnul vostru și acest lucru poate marca începutul unui nou capitol de viață. Pentru mulți dintre voi, aș spune că August vine cu dorința de schimbare, de a vă afirma, de a vă urma propriul drum, de a avea mai mult curaj. August, dragilor, o să vă scoată așa, o să vă pună în lumină și totuși trebuie ținut cont de faptul că această lumină vine și cu responsabilități. Aceea de responsabilitatea de a fi voi înșivă. Da? Nu încercați să demonstrați cine sunteți, ci pur și simplu trăiți în acord cu ceea ce voi simțiți. Pentru că uneori cea mai mare putere nu este să fii remarcat de toată lumea, ci să nu mai simți nevoia să demonstrezi nimic nimănui, să-ți cunoști valoarea. Dacă vorbim de muncă, din punct de vedere astrologic, se pare că la locul de muncă pot apărea ocazii importante ca voi să vă afirmați sau să primiți o responsabilitate nouă. Este o lună în care munca voastră poate să fie observată și chiar apreciată. Totuși, încercați să lăsați rezultatele să vorbească pentru voi și evitați să intrați în tot felul de discuții sau lupte din cauza orgoliilor. Dacă vorbim de bănuți din punct de vedere financiar, pot apărea ocazii de câștig, dar de asemenea și cheltuieli un pic mai mari decât de obicei. Așa că fiți atenți la felul în care vă administrați bănuții, evitați deciziile luate doar așa pe moment, pentru că luna august vă încurajează să construiți ceva care să vă ofere siguranță. Și eu aș spune că gândul ăsta totuși de viitor. Dacă vorbim din punct de vedere relațional, pentru cei care vă aflați deja într-un cuplu, într-o relație, august poate să vă aducă un nou început. Unii vor face planuri poate importante împreună cu partenerii voștri. Alții vor simți nevoia să schimbe anumite lucruri care văd ei că nu mai funcționează. Dar ce corespunde la comun tuturor este nevoie de sinceritate, este nevoie de respect reciproc, pentru că aceste două lucruri importante vor fi cheia acestei perioade. Cei singurei aveți șanse mari ca voi să cunoașteți pe cineva care chiar să vă atragă cu adevărat, așa că nu vă lăsați totuși conduși doar de entuziasmul de moment, pentru că o relație construită în timp are șanse mult mai mari să devină una stabilă. Profit și eu de această ocazie, pentru că în mare parte luna august e petrecută în zodia voastră, să vă zic la mulți ani tuturor celor născuți în această lună. Să fiți sănătoși, să fiți bucuroși, să fiți voi, să fiți acei lei autentici. Din partea mea tot binele din lume și fiecare zi de naștere pe care o veți celebra în această lună să vă aducă bucurie, să vă aducă fericire, de ce nu momente de fericire, și să vă aducă ceea ce vă doriți voi mai mult. Și acum trecem la lectura noastră. Și haideți să vedem prima săptămână întreagă din august, cu ce iese în evidență, cu un personaj feminin în vârstă. Veți avea de-a face cu această energie, cu o femeie în vârstă. Va avea o anumită importanță încă din prima săptămână. Cea de-a doua săptămână se pare că, pentru cei care așteaptă, apare ori un nou job,
ori ceva, o noutate pe partea asta profesională. Cea de-a treia săptămână din august, o celebrare, veselie, bucurie, plăcere, importantă pentru voi. Și cea de-a patra săptămână vine cu săgeata, se pare că sunteți în sfârșit pe drumul cel bun. Trebuie să mai fiți un pic atenți la anumite aspecte din viața voastră, dar în mare parte vă veți da seama că ceva parcă începe să funcționeze. Acum, dragilor, haideți să vedem și care e energia voastră generală pentru luna august. Care este energia voastră? Sunt două. Haideți să vedem. Ce interesant! Dragilor, se pare că energia voastră nu e, cum să spun eu, una confirmă practic cam tot ce se întâmplă în această lună august. Și eu aș spune că veți avea o stare de liniște mentală, dar și emoțională. Se pare că toate gândurile care v-au tulburat parcă încep așa să se dizolve și să-și piardă din putere asupra voastră. Anumite probleme, anumite gânduri care v-au agitat în ultima perioadă își pierd din intensitate, iar voi în sfârșit puteți vedea lucrurile mult mai simplu, dar și mult mai calm. De asemenea, se pare că veți trece printr-o schimbare care vă va ajuta să deveniți o versiune mai completă, mai bună a voastră. Așa că este o lună în care este important să nu vă opuneți procesului care vine în viața voastră, chiar dacă la început poate părea instabil. Dar uneori acest proces, aceste schimbări vă duc spre o formă mult mai autentică de a vă exprima, mult mai autentică de viață. Vă reîntoarce la origini. Este o energie, așa cum bine vedem, care nu se dezice de nicio culoare de aspectele astrologice ale întregii luni. Nu știu dacă poate sunt date calendaristice sau poate voi aveți legătură într-un anume fel cu aceste numere. Avem 2, 6, 7, 26 sau 8. Și acum, haideți să vedem ce ne spune tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Leu în luna august, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Bun. Și avem un 2 de monede. Pe plan profesional avem Marea Preoteasă și un 3 de spade. Dragii mei, ar trebui să fiți un pic mai atenți. De ce? Sunt lucruri care nu vi se comunică, nu vi se spun și care la un moment dat e posibil să vă și afecteze. Poate fi vorba de un coleg, de un șef, un proiect important care să nu iasă cum voi v-ați aștepta. Aș zice mai degrabă că e vorba de o trădare sau de o lipsă de sprijin. Cum de-al mintere ar putea fi chiar și mici tensiuni care pe voi să vă afecteze din punct de vedere mental, intern. Ce se întâmplă? Avem un 2 de monede. Un 2 de monede care îmi spune că pot apărea situații în care voi trebuie ori să alegeți între două oferte legate de muncă sau între două proiecte sau pur și simplu să ezitați un pic prea mult. În ideea că, și aici mi se pare destul de interesant, nu sunteți ferm convinși de ceva, de o situație care are legătură cu viața voastră profesională.
Pe de altă parte, doiul de monede, aș putea să spun că voi încercați să țineți în echilibru mai multe lucruri, mai multe responsabilități. Da? Puteți jongla, poate, cum am mai spus, cu două surse de venit sau pur și simplu încercați să faceți față unui volum mai mare de muncă. Din partea voastră se pare că există adaptabilitate, dar și un anumit grad de instabilitate. Acest arcan major, Marea Preoteasă, îmi vorbește pe de-o parte de ideea asta de a nu acționa până nu observi cu răbdare, pentru că sunt niște informații, așa cum am mai spus, care nu sunt pe masă. Pot exista lucruri care nu sunt spuse, decizii care se iau în culise și de care voi nu știți, sau pur și simplu momentul nu este încă unul potrivit pentru a face un pas important. De obicei, Marea Preoteasă recomandă să vă ascultați intuiția și să nu forțați lucrurile. Punctul culminant, ca să-i spunem așa, vine cu acest 3 de spade, care poate însemna, cum am mai spus, o dezamăgire, o veste care nu este ceea ce voi vă doriți, un proiect care cumva poate să se blocheze sau o colaborare dintre voi și un coleg de muncă sau dintre voi și un colaborator care s-a blocat, care se încheie. Cum? Prin aflarea unui adevăr care doare. Totuși, 3-ul de spade, trebuie să vă spun că este și o carte a clarificării. De ce? Pentru că un adevăr, indiferent cât ar fi de incomod, el îți permite să iei totuși o decizie, îți permite, de fapt, să mergi mai departe. Cum Marea Preoteasă stă între cele două cărți, asta schimbă destul de mult interpretarea. Nu aș spune neapărat că 3-ul de spade este inevitabil și aici trebuie să fiți foarte atenți. Energiile se pot schimba, depinde de cum acționați voi. Mai degrabă aș lua ca pe un avertisment, ca voi să nu luați decizii pripite, să fiți atenți la informațiile care încă nu au ieșit la iveală și nu ignorați anumite semnale. Da? Pentru că dacă le observați din timp și acționați cu răbdare, acest 3 de spade poate fi redus, sau cel puțin impactul sau chiar evitarea lui poate să fie posibilă. Așa că luna august pentru voi vă cere să gestionați cu atenție și mai multe responsabilități, mai multe cereri, mai multă muncă, dar în același timp nu luați decizii în grabă. E adevărat, nu știți toate informațiile, tocmai de aceea folosiți-vă intuiția care vă poate ajuta să vedeți exact ceea ce nu este atât de evident. Și chiar dacă apare un adevăr sau chiar dacă apare o dezamăgire din punctul ăsta de vedere profesional, lucrul ăsta pe voi o să vă ajute să înțelegeți ce nu mai funcționează și să faceți cea mai bună alegere pentru viitorul vostru. Mergem mai departe. Pe partea bănuților avem justiția, un 7 de spade și forța care vă și reprezintă. Avem balanță și aici zodia voastră. Dragilor, pe partea banilor aș spune că încerci, nu știu, dacă aveți ceva datorii de plătit la timp și veți încerca să o faceți într-un mod, aș spune, cu 7 de spade cât mai strategic posibil. Eu aș spune totuși că e o anumită situație posibil financiară care nu e chiar ce pare a fi. Faptul că avem două arcane majore, important, asta mi atrage atenția și îmi spune că pe tema asta financiară există ceva deosebit de important pentru voi în luna august. Eu aș spune
pe de altă parte că finanțele voastre sunt foarte mult influențate de cât de echilibrați sunteți, de cât de responsabili și de anumite consecințe ale unor decizii, alegeri pe care voi le-ați făcut cu ceva timp în urmă. Așa cum am mai spus, putem vorbi de plăți, putem vorbi de taxe, de contracte, de acte, de salarii, de rambursări, dar orice situație în care voi trebuie să respectați o anumită regulă. E ca și cum această carte spune, știi, vei primi ceea ce este corect să primești. Pe de altă parte, șaptele ăsta de spade, eu nu l-aș vedea neapărat sau în mod automat ca fiind un furt sau o înșelăciune, pentru că încă o dată mi-apare că cineva parcă nu este complet transparent. Asta da. De ce? Pentru că avem două arcane foarte pozitive, dar avem acest 7 de spade care, e adevărat, el poate avea o conotație chiar pozitivă pentru voi. E vorba ori de niște clauze pe care voi nu le știți, niște detalii financiare la care trebuie să fiți atenți, să vedeți litera mică. Există tendința, poate pentru unii dintre voi, de a o lua așa, pe scurtătură. Ar trebui totuși evitat acest lucru. Pe de altă parte, ne poate vorbi de nevoia ca voi să vă protejați foarte bine resursele voastre bănești și să fiți foarte discreți în ceea ce privește banii și câți bani vă intră, ceea ce nu este rău. Da? Aș generaliza totuși și aș spune că șaptele ăsta de spade e mai degrabă un soi de avertisment de a fi prudenți. Dar nu o văd ca pe o predicție că se va întâmpla ceva rău, ci mai degrabă de a fi prudenți, pentru că forța care e și arcanul vostru aduce o energie foarte bună pe partea asta a banilor. Da? Voi aveți capacitatea să vă gestionați situațiile cu foarte mult calm, cu autocontrol, cu perseverență și chiar dacă vă apare vreo provocare, cumva ea poate fi depășită fără foarte multă gălăgie, să spunem așa. Așa, ca și concluzie, aș spune că luna august pentru voi, pe plan financiar, vă cere să fiți foarte atenți, mai ales la modul în care vă administrați banii. E adevărat că pot apărea situații care să necesite verificarea unor documente, negocieri, nu știu, sau mai multă prudență în general înainte de a lua o decizie la nivel financiar. Iar voi, dacă acționați corect și nu vă grăbiți și nu încercați să forțați lucrurile, sunt șanse foarte bune ca voi să depășiți cu bine această provocare. Haideți să vedem acum și pe partea asta a relației, a cuplului. Avem un 6 de spade, un as de monede și un 10 de bâte. Haideți să vedem. 6 de spade îmi vorbește de faptul că încet, încet, parcă începe să depășiți anumite tensiuni, poate anumite, o perioadă destul de tensionată, poate din cauza bănuților sau din cauza unor conflicte, da? Se pare că există sprijin, există dialoguri constructive, există soluții pe care voi să le găsiți împreună și asul de monede confirmă acest lucru. Trebuie să vă spun un aspect important, cel puțin la această lectură generală. Vom vedea ce vine la lecturile săptămânale. Nu am cupe, este adevărat. Este o lună în care voi vă veți axa foarte mult pe siguranța din punct de vedere material și profesional. Asul de monede îmi vorbește de un moment stabil, un moment sigur în relația voastră. E ca și cum ai zice, am partea cumva sentimentală, ce îmi lipsește mie acum e să mă stabilizez profesional sau material, bănesc, da? Sau și una și alta. Apare acest interes un pic mai acut. De ce spun acest lucru? Pentru că asul de monede îmi vorbește de o idee în comun pe care o aveți. Vreți să faceți niște economii
pentru a achiziționa poate ceva. Vreți să faceți niște planuri pe termen lung. Da? De ce? Și relația cumva se simte că e mult mai sigură, mult mai predictibilă, cu mai mult sprijin reciproc. Așa că ideea este că veți face un plan. Da? Chiar dacă acest plan, acest gând sau această viitoare achiziție va duce la un 10 de bâte. Un 10 de bâte este, vorbește de mai multă responsabilitate în urma acestui plan în comun, care să știți că este unul foarte important pentru voi. Pe de altă parte, unii dintre voi în paralel va trebui să gestionați niște probleme în familie, în care, desigur, va fi nevoie de o anumită cooperare împreună cu partenerii voștri, dar și probabil și cu ceilalți, dar, în general, e vorba de o împărțire a sarcinilor, da? În așa fel încât nu să vă încărcați, voi lasă că mă ocup eu de tot și celălalt să nu facă nimic. Da? Dar din câte văd eu aici, voi oricum depășiți, indiferent dacă ați avut ceva probleme, veți trece peste ele. Cei care sunteți singurei, voi, dragii mei, avem un 10 de cupe, un 2 de cupe, la voi se mută toată partea asta sentimental-emoțională, ca să zic așa, că aveți numai cupe. Țineți morțiși să vă și îndrăgostiți chiar. 10 de cupe, asta îmi vorbește de un moment de împlinire personală, emoțională. Voi atrageți relații armonioase, aveți o vibrație atât de pozitivă și vă simțiți atât de bine cu voi, încât și ceilalți efectiv sunt atrași de voi așa ca un magnet, lucru care poate să creeze oportunități frumoase, experiențe sincere și chiar durabile. De ce nu? De ce? Pentru că avem un 2 de cupe aici, avem niște emoții reciproce. Doiul de cupe, nu știu dacă am zis de monede, dar e doiul de cupe. Doiul de cupe îmi vorbește de o relație promițătoare, da? Sau ceva foarte profund. Posibil chiar întâlniri care vă fac să înțelegeți că sunteți compatibili, că există o armonie la nivel emoțional între voi. Da? Așa că chiar puteți merge împreună la un eveniment în familie sau social sau, nu știu, veți petrece sau împreună cu niște prieteni comuni, dar din câte văd eu aici cu 3-ul de cupe, apar aceste șanse sociale, de relaționale prin intermediul, cum am mai spus, al prietenilor, al evenimentelor în familie, petreceri, întâlniri. Da? E un moment de-a lungul lui August în care puteți lega prietenii, posibil relații noi, într-un context foarte vesel, foarte bun pentru voi. Și acum, haideți să vedem și care este mesajul final din partea înțelepciunii oceanului. Să vedem care e mesajul pentru dragii mei din Leu în luna august. Stați așa. Sunt foarte multe. O să o las decât cea care s-a văzut cu fața și cu cea care deja se întorsese. Dragii mei, avem aici Meduza și o civilizație pierdută. Ce ne spune Meduza? Îmbrățișează adaptabilitatea și mergi cu acel curent, cu fluxul. Asta e foarte interesantă. De ce spun că este interesant acest mesaj al Meduzei? Pentru că ne vorbește de ideea asta de a fi deschis la schimbare, de a te lăsa purtat de ritmul până la urmă firesc al vieții, având încredere că acesta te va conduce în direcția potrivită. Asta ce înseamnă? Asta ne vorbește nu de pasivitate. Imaginați-vă cum se mișcă o meduză în apă.
ne vorbește de flexibilitate, da? Meduza nu se luptă cu valorile. Ea le folosește în favoarea ei, așa că această carte vă transmite că nu totul trebuie controlat sau forțat. Uneori, cea mai bună strategie este să te adaptezi circumstanțelor și să profiți de direcția în care viața te conduce. Pe de altă parte, avem o civilizație pierdută, găsește inspirația într-o viziune colectivă și lasă această sinergie a comunității să îți ghideze drumul. Ce înseamnă asta? Asta înseamnă ca voi să vă inspirați din înțelepciunea și viziunea celor din jur. Să permiteți cumva ca această putere a colaborării între voi și alte persoane să vă îndrume cumva către direcția potrivită. Pe de altă parte, civilizația pierdută mai poate simboliza și cunoașterea acumulată, experiența voastră, faptul că de multe ori poate puterea voastră a venit împreună cu alte persoane, indiferent cine ar fi ele. E ca și cum acest mesaj îți spune că trebuie să fii deschis la sfaturile oamenilor care într-adevăr ți-au demonstrat că poți să ai încredere, să colaborați și să nu credeți că trebuie să purtați singuri toate responsabilitățile pe care deja le-am văzut. Da? Cumva să învățați din experiențele altora și să valorificați și sprijinul pe care îl puteți primi din partea oamenilor care într-adevăr merită să fie lângă voi. Bun, dragilor, cam acestea sunt mesajele la modul general pentru luna august. Eu, desigur, vă mulțumesc tare mult că mi-ați fost alături și până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, nu uitați suflete frumoase. Să gândiți înalt, să zburați înalt și să lăsați, desigur, ca pacea, liniștea, credința și lumina să vă însoțească la fiecare pas și aș mai adăuga, eu fiind o lună mai specială, nu uitați să vă bucurați de viață. Nu uitați să fiți voi. Așa că, încă o dată, la mulți ani tuturor celor născuți în această lună.